Salut! Haideți, man, cu primul episod din încă o serie. Și această serie va fi de Attack of the Bătea. Altul de prietenul meu, Nimeni! adică Paul. Îl știți bine. Ben. Punem un seed. S-E-D. Da? On. Bun, Seed-ul tău principal e seed. ce? Seed-ul tău principal e seed. Da. Loading world, boiling terrain. Eu am 10 diamante. Da, sunt 100. Câte moduri sunt? 111. 111 moduri. Sunt pe acest modpack. Bun, să vedem unde ne spawnează. Haide odată. Și care fac probabil turnatele. Alte servere, ce? O să pun o mică pauză până intru. Dar nu pot să mă facem. Nu trebuie. Deja. Până se face. Da, skin-ul meu de zombie. Un copac nou, stați un pic. Copacel. Ce copacel? Deci trebuie și mici. Ce legă și mici. Un copac cu frunze diferite și cu lemn diferit. Stai să zic ce lemn e. Nu-i lemn. Bă, și mi-a dat și raw rubber. Ăsta e copac de rubber. Da, Eu mă joc ticket classic. joacă-te. Nu, salut. Paul, de ce îmi dă 3? Ce? Cum îi zice? Bă? Eu o duc pe ticket classic. Îmi dă 3 cărți. La început aia care mi-a dat și la Hexit și încă 2. De la Open. Ce? Care de la Open Blocks. Wow! Câta mapa! Și o să mă duc din baia zăpadă. Am uitat să zic. Pe server răzvii. De ce nu se mișcă? Hai că Răzvii, nu se răzvii. blocă. Bun? Zi. Ai, ce lag. Dar în primul episod va fi. Și eu pe ce? Opțiuni pe normal. Mă bun pe easy. Gata. Nu-mi place bani multe zăpadă. Îmi provoacă prea mult la. Paul. Wow. Ce trebuie să Alo. răzvii. Care? Paul, este un baia Ce? plin cu ceva. Ce? Ceva galben. Wow. Da, mult galben. Dar peste tot, de fapt, nu-i mult, e peste tot. Mă duc în baimul acela. Ăla îmi place mai mult. Au, așa. Urcăm și lemn de junglă. Sunt 91 de, cum zice, de pagini. Ai de Să faci tot cum? De... Să faci tot itemele. Da, așa multe iteme sunt. Hai să ne uităm. De exemplu, zi tu ceva săbii. Zi tu ceva săbii. Ametist. Ce? Ametist. Ce?
ametism. Ametis. Ametis. În fine. Mă duc pe un server. Bine, du-te. 4, 5. Uai, mă. Așa. Bă, o să ce-i? Ce-i ăsta? Paul ce ăsta? Budbal. Paul. Da, ce ăla? Paul. Da, ce ăla? Armor. N-am finească să vedem de pe parcurs. Răzvan. Ce vorbești cu? Răzvan. Eu mai cum e ca tine, stai. O? Ce Eu mai ăsta? cum e ca tine, stai. Pineapple. Pineapple. Te pus să-mi romani. Știu. Și găini. Te pus să-mi romani. Așa, hai să facem un sabe de lemn. După ele... Cum mă pot transforma? Mă transformăm în găină! Îmi place găina. De ce îți place găina? Pentru că semeni cu ea? Îmi place mod pe cum că mă pot De ce îți transforma. place găina? Pentru că semeni cu ea? Ce ai zdrăvi? Semeni tu. Gata poți. Nu Ce ai pot. zdrăvi? Nu Pași, mai pași, pot să cu urc. balaj. Gata poți. Pași, pași, cu balaj. Arăm foarte lent. Acum am dat seama că crafting table-ul l-am lăsat acolo. Facem înapoi oameni. Au. Au. Frunze. Să facem pickaxe de lemn. Să vedem ce cu cartea roșie. Hai un pic în server. Open block. Ce? Hai un pic în server. Ce? Vii, Ce chestii? Wow. Vii un free. Ce? Care n-are notă. Edri, care n-are notă. Filmez acum. Edri. Ce? Chestii foarte Așa? ciudate. Așa? Ce shaman table. Deci îmi trebuie pentru un shaman table albastru, îmi trebuie un shaman table, 3 redstone și 5 fier. Pot să fac o căsuță mică. What? Cele mai ciudate chestii. Poveștile mele. Poveștile mele. Ce, ciudate povesti teatrale? Teatrale? De ce cad frunze? Sunt și... Da. Este și modul cu furtuni? Cu tornade? Tornade? Și chiar o să fie tornade? Tornada o să strice tot. Mă adăpostesc. Bun, să luăm cât putem să luăm. Și am dat de căul. Bun. Bun.
Am mai că niște fiere. Am mai că niște fiere. Mai e și... O de asta. Of. Mouse-ul ăsta. Bun. Am Are ceva și foarte după niște papa. Am ceva foarte mult. Să nu-mi face foame. Așa. Așa e? Mi-e rău, greu. Și-a anunțat în momentul în care au dat dimisie că statul și a doua jurnări care au fost la legii la Da, mulți bani, dar multe bani nu sunt. împreună dacă se dă Ei, mă fac bucur. Mă asta vreau. Ce e asta, Paul? Rame. E ceva care poate să fie să obții mâncare. E ceva care poate să fie să obții mâncare. Wow, dar ce trebuie să se faceți? Ah, bețe de bambus. Uite, Blueberry. Da. Bun, bun. Am găsit o casă. Adăpost. Viața ne e salvată de adăpost. Dacă nu mi-a ăsta, da. Nu vreau să stau afară. Nu vreau să stau afară. Să mor. Cufăr. Am o steagă. Ce în cufăr? 3 mere și... Ce să le Paul? 2 ramberry. Pentru prima dată când face ajungime de unde. Ai un te blocat. Și pentru prima dată când face ajungime de unde. Nu este unul care să-l urmărească. fără. Fără politică, fără. Let's see. Cu mine, fără. Ce? Dacă fără politică, Am văzut fără. ce iar ceva. Let's see. Ah. Cu mine. Stai un pic. Dacă stau. Da. Trebuie să închid episodul. Mai că mi s-a blocat. Mi-a plăcut de asta când o zis undeva la atunci la emisiune. E plagiator și este plagiator. Că e mincinos, care mincinos și încă ceva. Nu.
Procesorul e codul presă că s-a încărcat și că e bătut dalul și S-a dus direct la Paul? Haide. Bun, cam acesta a fost episodul de astăzi. I-am fost Răzvan alături de prietenul meu. Paul? Bun, cam acesta a fost episodul de astăzi. I-am fost Răzvan și vă salut. Haide. Hai, mă. Bun, bye bye lume.